Bună ziua! Bună ziua! Președintele Republicii Moldova va susține o conferință de presă, după cum v-am anunțat în prealabil. Președintele se va referi la teme de actualitate, la situația regională din care face parte și Republica Moldova și va puncta anumite chestiuni care privesc mandatul domniei sale de 2 ani, la insistențele dumneavoastră care ați marcat acest eveniment, acest ecuator al mandatului președintelui. Bine ați venit la noi, la această întâlnire. Au trecut 2 ani de zile din activitatea mea ca președinte și am promis această întâlnire că am făcut-o la 1 an de zile, acum la 2 ani, pentru a răspunde la întrebările care vă interesează. Înainte însă să vă răspund la întrebări, doresc să fac câteva precizări legate de activitatea mea de până acum. Prioritatea mea a fost și este să asigurăm în Republica Moldova un climat de liniște și stabilitate, pe fondul căruia ne putem dezvolta instituțiile și economia și asigura mersul ritmic al procesului de integrare europeană. Pentru mine nu contează să fiu prezent zi de zi în mass media, ci ca lucrurile să meargă bine. N-am luat tot timpul atitudini drastice față de lucrurile negative din țara noastră, tocmai pentru a nu inflama atmosfera. Iar fără o atmosferă calmă, nu am fi ajuns acum în pragul semnării acordului de asociere și la liberalizarea regimului de vize cu Uniunea Europeană. Activitatea mea în calitate de președinte s-a concentrat preponderent pe câteva domenii și teme. Și anume, politica externă, justiția, securitatea statului, Armata Națională, conflictul transnistrian. Sunt domenii cheie pentru țara noastră și sper să am în continuare o colaborare eficientă cu instituțiile de profil pentru a întări aceste domenii. Discutăm permanent la nivel de conducere a țării, despre crearea de noi locuri de muncă bine plătite, în sprijinul tuturor cetățenilor noștri, inclusiv a celor care doresc să se întoarcă acasă de peste hotare, să participe la modernizarea Republicii Moldova. Avem nevoie și de mai multe măsuri sociale, cum ar fi creșterea salariilor și pensiilor și sporirea indemnizațiilor pentru copii și invalizi. Nu întotdeauna am fost mulțumit de activitățile anticorupției. Organele de drept ca CNA, CNI, Ministerul de Interne, Procuratura și SIS trebuie să fie mai ferme în combaterea acestui fenomen. Sper să funcționeze cadrul legal modificat recent în acest sens. Au fost și alte activități. Am accentuat foarte mult pe relațiile bilaterale cu alte state și mai cu seamă cu vecinii noștri.